venind din lumea mare, să simte bine copilași ca tine. Noi îți ursim să crești frumoasă, să crești mare, sănătoasă, să fii a mamei bucurie și a tatălui mândrie, bucuria tinereții și sprijinul bătrâneții. Eu sunt sora cea mare a vieții mare, protectoare. Eu sunt sora cea drăcie și destinul fetiței vă spun cum o să fie. Iar eu sunt sora cea mică, bineînțeles, și data vieții eu o lucesc. Mama o ține, iar tata-i mândru bine. Este atâta de iubită, a fost tare, tare dorită. A fost de părinți visată și de bunici mult așteptată. Ce copil drăgălaș! Parcă ar fi un îngeraș. Domnul să te ajute în toate, îngeri să te iubească, stelele să te îmbrăcească, norocul să nu-ți lipsească. Să crești mare și bunică, să nu suferi de nimic, să ai parte de iubire și de multă fericire. Destinul să-ți zâmbească, banii să nu-ți lipsească, să fii fericită mereu și puternică precum un zeu. La minte, cu tine scurci în cuvinte, cu talente de actor și inspirație de scriitor. Eu îmi fete zăriesc și atunci când vei fi mare, îl zăresc cum să mă îmbrân, buze dulci, ochi limpezi, luminoși și adânci. Și atunci când vei fi mare și o să ajungi la casa ta, un prinț să-ți găsești, unul mândru ca-n povești. Cu el fericită să fii, să aveți numai bucurii și o mulțime de copii. Să vezi lumea lung și lat, casa să-ți fie palat. Să vezi minune lumii toate, nimic să nu-ți pară prea departe. Să ai sufletul curat și întotdeauna în păcat. Să iubești mereu natura și să nu știi ce înseamnă ura. Să ai prieteni sincer și fidel, pe care la rândul tău să mișe. Să-ți vină cu întotdeauna și de la ei să nu cunoști minciuna. Părinți, să nu-i dezamăgești, ei vor să-ți ofere tot ceea ce-ți dorești. Ei vor să te ocrotească mereu, să-ți fie alături la bine și mai ales la greu.
te-a ținut în brațe și în biserică a promis că o să-ți fie ca o mamă și prietenă la drum întins. Să iubești tot restul vieții și să te gândești la ea ca la altă nouă mamă, că ea binele îți vrea. Sănătoasă, să fii frumoasă, să fii tusită, de tot să fii iubită. De casă, să nu te cunoască, bucurii să ai în casă și să ai atât noroc cât toți de aici în loc. Dragă, tu pentru bunici respect ce poți, că așa e la nepoți. Cartea să-ți fie îndrumător, ca pâinea caldă inima să-ți fie și sufletul de-o caldă gingășie. Noi, în seara asta, ți-am mersit de bine, dar în lume sunt și rele, tu să nu te temi de ele. Să înveți să spui îți mulțumesc, să nu-ți fie rușine să spui te iubesc. Noi, ce știm, Ana Georgiana dragă, îți crești viața cu frunte sus. Bebeluș primește un nume care îl va însoți toată viața și care îl va face să se deosebească de ceilalți. Părinții sunt cei care aleg numele pruncului și, uneori, fără să știe, prin puterea invizibilă și covârșitoare a pruncului, îi prezic destinul încă înainte de a-l ține în brațe. Nume biblic, Ana, provine din numele ebraic, Hana, și semnifică milă, bunăvoință, grație. Georgiana, nume la fel de important, are origini grecești și semnifică lucrător al pământului, agricultor. Acest nume o va caracteriza precum o persoană serioasă, care își propune să se comporte după un cod moral propriu. Lumea mare mergem să cutreierăm, mergem și alți copii să-l ursim, dar poate revenim și a doua oară la un frățior sau poate o surioară. Și înainte de plecare, să urăm la cinstită adunare, la mulți ani cu sănătate, mult noroc și spor în toate!